acest reboot, care ajunsese un reboot și pensionată de boală, din punct de vedere fizic era foarte bolnavă, a descoperit am chemat-o la niște ateliere de pictură și ce am descoperit împreună a fost că era un mare talent artistic. Adică, dacă vă uitați pe YouTube-ul meu, o să vedeți acolo că această fetiță a făcut la prima ei ședință de pictură sau în primele ei 2 ședințe de pictură, fără să fi pictat niciodată sau poate în clasele mici, a făcut un tablouaș care pe care chiar mi-am întrebat prietenii artiști, au fost surprinși și ei că se poate din prima să intri acolo și să scoți ceva așa într-o joacă, pentru că într-o joacă am zis vino, mai ocupă-te și tu acolo, ocupă-ți mintea cu ceva. Și dacă aveți curiozitatea, uitați-vă să vedeți cum declară ea și cum mărturisește ea trăirile ei și fericirea, cum îi făcea ei inima bum, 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 bum de fericire când s-a dus cu tabloul acasă. Și a început să viseze. Deci această fetiță noastră a pus în balanță cu emoțiile și cu toxicitatea și cu dezgustul și cu amarul vieții ei și cu amarul faptului că ea era un reboot și privită ca un reboot și colegii i-au ocupat birou. Nici nu putea fi altfel, să ne înțelegem, din punct de vedere a sistemelor, nu poate fi altfel, nu ții locul ăla ca un monument și aici nu mai se așează nimeni, că treaba aia trebuie preluată și făcută de altcineva. Dar pentru ea, care a muncit o viață, înțelegeți, și de copil, a fost foarte dureros. Bun, și atunci s-a balansat cumva această stare sau aceste emoții și toxicitatea și dezamăgirea și depresia care ajută boala să evolueze, s-au echilibrat oarecum prin faptul că, cel puțin pe final de viață, avea la ce să viseze, visa că o să fie ea pictoriță și cum o să fim împreună în atelier, o să fumăm și o să bem cafele ca artiști și o să stăm la șevalet. E bine măcar să ai un vis, pentru că visul pentru creier, am vorbit, real, virtual, imaginar și simbolic, sunt cam pe acolo. Dacă n-am vorbit, am vorbit eu și o să vă spun, dar așa e, creierul ei a început să secrete acești hormoni fericiri, acești neurotransmițători și era foarte bucuroasă că a descoperit acest talent și începea să-și cumpere culori și pânze și le ținea sub pat până se face bine. Ei, măcar a avut o altă calitate a vieții până când a murit, a avut la ce visa, nu se uita înapoi la faptul că a fost exclusă dintr-un univers și se uita să construiască un alt univers, acel al sufletului, al artei, în care a început să se simte extraordinar și să viseze. Chiar mi-amintesc că mi-am promis că o să mergem la Balcic și a început să plângă de fericire și îi spunea soțului ei, era transfigurată de fericire că o să mergem la Balcic și o să pictăm marea și clădirile. De la Balcic. De fapt, de ce nu? Asta e adevărul. Mă sfârșit aceste povești și niciun copil nu merită așa ceva. Aveți grijă. Creșteți înainte să vă mulțiți. Creșteți înainte să vă mulțiți. Nu vă transferați emoțiile, rușinea, mândria, apatia, frica,
nu le transferați ca bagaj genetic copiilor voștri, pentru că asta se întâmplă. Când te mulțești, de fapt transferi pe lângă bagajul genetic fizic și un bagaj genetic emoțional. Nu? Tot inconștientul tu îl pui acolo în bagajul copilului tău, în creierul copilului, în ADN-ul copilului, în nucleul fiecărei celule a copilului tău este gena ta și gena paternă care se intrică și care este un produs, acest copil este un produs de concepție, da? Este un produs de concepție. Creierul lui se dezvoltă în pântecele tău, mamă, care vei fi sau care ești, s-a dezvoltat deja în funcție de emoțiile și experiențele pe care tu le-ai avut și ale soțului tău. Deci, creșteți înainte să vă mulțiți, rezolvați-vă aceste emoții, aflați cine sunteți, descoperiți-vă, da, în interiorul acestei cutiuțe, pentru că femeia asta care a trimis copilul la școală și nu l-a ținut la piept, avea o tulburare de instinct matern, datorită depresiei și datorită faptului că și ea, la rândul ei, da, a fost înșurubată sau i s-au băgat în cap tot felul de prostii și tot felul de concepte și de convingeri și pe care le-a preluat și pe care ea n-a putut să facă un salt, să zicem, din faza de bucătăreasă și și-a dorit fete evoluate din punct de vedere social, da? Bun, dar această mamă acum este în doliu și probabil că va fi toată viața. Această fată este aici în inima noastră și a celor care priviți, nu cred că nu va atinge o asemenea poveste. Și această fată este, de fapt, dacă și-a dorit să fie cineva și a ajuns contabilă și pentru ea a fi contabilă înseamnă a fi cineva, va fi cineva prin faptul că eu m-a rugat să-i spun povestea și m-a rugat să fie un model de așa nu pentru voi, așa nu. Aveți grijă de sufletele voastre, aveți grijă de viețile voastre, căutați-vă și cultivați-vă talentele. Dacă această fetiță, dăm timpul înapoi și ne gândim că poate mama ei ar fi ținut-o acasă un an de zile, să o țină în brațe și să-i transfere energie și să o lasă să se întărească. Și poate dacă fetița asta atunci ar fi pictat sau ar fi desenat și ar fi cultivat acest talent, probabil, sau nu, pentru că a fi artist e o rușine pentru unii oameni și zic ce aia prostie, că nu se câștigă bani din artă, dar ne putem închipui că cel puțin dacă ea s-ar fi bucurat de a face pictură sau desen când era ea micuță și bolnavă, cu siguranță că rezervele sau echilibrarea, balanțele biochimice ar fi fost altele și pentru ea ar fi fost pentru corpul ei fizic, acest creier în stare alfa, în stare creativă, îți dă alte substanțe decât adrenalina și starea aia toxică, care de fapt imunitatea de asta este afectată din cauza adrenalinei și tulburările imunitare de asta sunt, adică imunitatea de asta este tulburată. Nu ne putem închipui că acest copil a avut stări de fericire și stări high și stări alfa-teta în momentele în care ea a avut această experiență tragică. Dar noi suntem, eu sunt sigură că tu ești acolo și că de acolo îmi dai mie energie și îmi transferi această dorință de a duce lupta asta de conștientizare și de a până la urmă și un fel de expunere, să te lupți cu cine știe cine și când și cum s-ar putea să-mi curme cel puțin piuitul, dar nu contează, cauza mea este mai presus de frică și că ar putea să mi se întâmple ceva, că sunt împotriva acestor abuzuri, sunt împotriva părinților abuzivi, sunt împotriva sistemelor abuzive, sunt împotriva
războiului interior și sunt pentru pace interioară și în lume. Și atunci această scumpă și dragă Tudorița pentru noi, pentru mine este un ghid cumva spiritual și știu că cumva sensul meu asta este de a comunica sau de a spune mai departe aceste povești, astfel încât pentru voi să fie niște semnale de alarmă până nu este prea târziu. Pentru că, credeți-mă că una este profilaxia și grija și alta este cura și tratamentul și medicina profilactică, să zicem. Ce înseamnă medicina profilactică? Păi tocmai asta înseamnă să ai grijă de tine. Spiritualitatea ce înseamnă Hristos, ce înseamnă să ai grijă de tine, să te iubești pe tine ca să-ți poți iubi aproapele. Dar psihologia, tot asta este încercarea de a aduce omul în relație cu sinele, adică într-un echilibru, în raport cu sinele. Deci nu spun nimic greșit dacă spun aveți grijă de voi sau iubiți-vă pe voi sau cruțați-vă, răsfățați-vă, îngrijiți-vă ca să o facem pe Tudorița fericită și să o facem cineva, pentru că asta și-a dorit ea, să fie cineva și uite, poate să fie cineva prin faptul că o ascultați și vă îngrijiți și vă protejați. Și mai avem un alt caz, dar pe care altă dată am să vi-l spun, pentru că e prea mult pentru mine la ce am asistat. Dar și ea, Maria, colega Tudoriței, sunt de aceeași vârstă, 33 de ani, și culmea au lucrat în corporații și au fost colegi și culmea sunt și înmormântate în același cimitir. Locul ăla e, cred că, ca un loc de pelerinaj. Aceste fete au îndurat niște suferințe și niște chinuri, dar și-au dorit și Tudorița și Maria să iasă după aceea și să strige în gura mare: aveți grijă ce faceți, nu faceți ce am făcut noi, că nu este bine. Bun. Deci, de asta am turuit, poate pentru unii prea mult, pentru alții poate că a fost important și util ce am spus. De asta am turuit atâta, ca să aveți grijă de voi înșivă, să nu fiți numai o cutie, un box în care au fost băgate anumite convingeri și concepte ale altora înainte. Nu fiți numai o marionetă care să fiți mânărită și manipulată, da? Încercați să vă găsiți această identitate. Uitați ce avem aici, adică în creierul nostru, pentru că creierul frontal, adică cortexul, neocortexul este creierul conștient sau mintea conștientă, dar, cum am spus, în creieruțul nostru parietal, în emisfera dreaptă, este această oglinjoară în care, amintiți-vă că îl aveți acolo, această oglindă, acest program, sunteți o icoană, da? Sunteți un chip al lui Dumnezeu. Și această iconiță care sunteți voi, fiecare chipul lui Dumnezeu, puteți fi și asemănarea lui Dumnezeu, să faceți minuni mari. Și prima mare minune care ar fi să începeți acest proces de autocunoaștere, să deschideți această cutiuță și să vedeți cât de special și cât de minunat și cât de nemuritori suntem și că viața asta pe pământ este de fapt doar o iluzie, este o mentalitate și că totul este în mintea noastră și conform dualității particulă-undă noi ne creăm această lume și această viață, care înseamnă că poate fi și foarte bună și poate fi și raiul pe pământ, ca să nu mai ajungem să
trecem prin situații de iad și de coșmar. Nu, păpușico, am spus de ce. Am spus de ce. O să spunem și cum. O să încercăm să spunem cum. Am spus de ce. De ce acest laborator de fericire prin cunoaștere, această autocunoaștere, de ce să cresc înainte să mă mulțesc, de a mulți acești virus, că eu transmit copilului meu acești virus în sistem, acești virus din sistemul meu de gândire, din procesorul meu, da, îi transmit copiilor, da, iar îl iau pe ăsta, acest procesor, da, acest creier, eu, practic, creieruțul meu reptilian, dacă nu evoluez întâi și să știu anumite lucruri și să am un bagaj de cunoștințe și intelectuale, dar și emoționale, adică să am măcar o inteligență emoțională și spirituală, dacă nu și una academică, mai puțin ne interesează, dar cel puțin să fiu inteligent emoțional și spiritual, ca să nu mă conducă pe mine o ființă involuată sau neevoluată, creierașul meu animal, care, uitați cum poate să-și bage codița în viața mea și să-mi perturbe percepția asupra lumii și a vieții, da? Această reptiluță care poate să-și bage codița în viața mea. Ce face această reptiluță? Păi această reptiluță din mama ei, da, care crea frică și teamă de a nu fi cineva, măcar prin copiii ei, această reptiluță a tulburat acest instinct matern și a făcut ca această mamă să-și împingă copilul în iad, în ardere, în cu toate că era în iad din punct de vedere fizic, să îl trimită și în iadul ăsta social în care ea era arsă de aceste critici și observații. Deci acest creieraș care este plin de tot felul de virușei și de entități care ne spun ce și cum este bine, da, acest creieraș care este al omulețului, pe unde l-am mai putut găsi și pe asta. Deci acest creieraș care este al omulețului de peșteră, care trebuia să-și asigure existența în plan real, prin fugă sau luptă, este și în noi încă și destul de evoluat și hipertrofiat la unii, acest creieraș, care este legat de frică, vă repet, este instinctul de conservare, dar a fi se confundă cu a avea. Deci acest creieraș care pentru unii, da, ce vor să fie ei? Unii vor să fie mai cu moț, cunoașteți expresia? Să fiu cu moț, să am eu mai mult ca altul, să fiu eu mai grozav ca altul, să fie copilul meu mai special ca altuia. Deci acest creieraș care este, da, care mă ține în această nevoie de a marca și de a fi cineva și de a fi cu moț, acest creieraș poate să mă tulbură de fapt și să îmi tulbure existența. Acest creieraș care ce? În cazul acestei fete, da, care este creierașul meu fericit când își face sarcina, când își ia notă mare sau când își împlinește sarcinile profesionale, da? Da? Este acest creieraș al omului care și-a atins, și-a dus sarcina la bun sfârșit și este fericit. Atâta mai spun că Maria, prietena Tudoriței, fie amândouă odihnite și în al nouălea cer, Maria mi-a spus că până nu m-a cunoscut pe mine,
ca să vedeți. Până nu m-a cunoscut pe mine, fericirea ei era să iasă 2 cifre la sfârșit de lună, să puște acele cifre contabile, adică să iasă calculele contabilicești. Asta era fericirea Mariei și asta era Maria până nu ne-am cunoscut și până nu și-a reclădit cumva viața datorită acestei crize în corpul fizic și ea, Maria, a trăit 5 ani după ce ne-am cunoscut și a avut, ca să zic, 5 ani de fericire, din care ultimii tare chinuiți sau ultimii 2 foarte, ultimul în special foarte rău, foarte grav, dar a avut această fericire alta decât să iasă 2 cifre la sfârșit de lună. Iată de ce laborator de fericire, adică ea era fericită așa când își făcea sarcină profesională, dar nu era decât într-o angoasă profesională, era fericită și Tudorița că își făcea treaba la servici și că își dorea să facă și mai mult, da? Maria chiar stătea, aducea munca de la servici și stătea până la ora 1 noaptea ca să-și facă calculele și să dea cifrele, că de fapt aia era fericirea ei. Bun, deci tot aici o să bat apa în piuă sau cum îi zice, până se înțelege de ce vreau ca acest laborator de fericire să fie, vreau să intrați și să faceți experiența cunoașterii în acest laborator, să faceți experiențe cu neurotransmițătorii voștri, cu creierașul vostru și să vedeți cum puteți transfera sau cum se poate scoate codița asta sau cum poate omul să iasă din acest mental, da, unde e păpușica, unde ești tu, da, cum pot să ajung în cortex, în creierul meu, da, nu în creierul preprogramat de alții, în creierul meu, în substanța mea cenușie, cum pot să substanța aia cenușie, cum pot să o cultiv, adică să o accesez în primul rând și să mă adresez ei. Așa, și dacă, adică acestui creier cortex frontal care procesează informațiile, care dacă lasă ăsta, da, care poate să devină conștient, pentru că asta este conștiență, starea de conștiință. Și o să vorbim foarte repede și în curând de ce înseamnă nivele de conștiință, de conștientizare, da, inconștient, legați cumva cuvântul inconștient, adică inconștientul ăla care ne face rău, creierul reptilian, că avem tot în inconștient această dimensiune de care v-am vorbit, da, sunteți tot inconștienți de ea, dar este, să zicem, inconștientul ăla care ne ajută să transcendem și care ne ajută, da, să înțelegem că de fapt numai corpul Tudoriței este încă aici în univers și că moartea numai în univers este, dar că există, adică universul este ceva limitat și este de fapt ceva virtual și că există atâtea universuri paralele și dincolo de aceste universuri paralele infinite în ele însele, există dincolo de universuri și multivers, există încă ceva, da? Și acel încă ceva care există merită căutat. Bun, așa facem, atunci o să vorbim și o să încercăm să vorbim foarte structurat, deocamdată sunt doar la faza de intro în laborator, aici este cumva ca și cum acum finlandezii își fac planul de lecții pentru când vor renunța la materiile școlare și vor propune alte feluri, alt sistem de învățământ. Acolo începe această trezire din punct de vedere al învățământului, cum să-i facem pe oameni ca ceea ce învață să-și aibă sens, cu cine sens, cu sinele. Deci,
Așa cum finlandezii numai în 4 ani o să reușească, nu 4, stai că suntem 2018, în 2 ani abia vor implementa nou sistem de învățământ și eu acum sunt în pregătirea voastră să vă pregătesc că veți avea un nou sistem de procesare a sinelui și veți avea un laborator de învățământ, un laborator de experiențe sau de învățare despre cine sunteți, de unde veniți și încotro mergeți. Și eu acest laborator acum abia cum să zicem, îl construiesc, da? Și eu să vă arăt câte chestii avem aici, chiar o să fac poate un film special numai cu asta, să vedeți cum am pregătit eu acest laborator și cât de harnică și de serioasă și câte idei am, tocmai pentru ca să respect ce am promis acestei fete, că voi avea grijă de voi, de cei mult prea harnici, da? Și de voi mamele, ca să nu ajungeți la conștientizarea abia după ce copilul este așa sau după ce copilul nu mai e, hai să-mi pun mâinile în cap și să văd ce am făcut, da? Deci acest laborator sau această cunoaștere vreau să o împărtășesc și pentru că am promis lucrul ăsta și pentru că vreau să am grijă de voi, pentru că dacă am grijă de voi care nici măcar nu vă cunosc, este de fapt faptul că am grijă de mine, pentru că toți suntem interconectați și nivelul energetic și nivelul de conștiință și rezonanța pe care e omenirea acolo trăim cumva în mod colectiv și de fapt am grijă de copiii mei, pentru că dacă societatea și dacă oamenii se vindecă, ei se vindecă, vom trăi cu toții într-o societate sănătoasă. Nu mă refer doar la societatea românească, ci la tot pământul ăsta, că nu numai noi suntem nesănătoși, să fim serioși. Și atunci eu pentru acest tip de sănătate, da, mă implic ca să vă fac profilaxia bolii și a morții în chinuri și să vă ajut să vă dați seama că există o viață care tot a voastră, un creier care tot a vostru, care poate să opereze și să proceseze altfel și să aveți o viață de calitate și o moarte de calitate. De ce trebuie să fie altfel? Da? Am promis Tudoriței, am promis Mariei, mi-am promis și mie să fac lucrul ăsta. Dacă nu mi-a reușit să fac un centru pentru acești tineri sau acești oameni năpăstuiți care se chinuie și pe care nu mai poate ajuta nimeni pe final când durerile sunt insuportabile și această omenire zboară pe lună și prin cosmos și nu a reușit să descopere un medicament antialgic, antidurere. Deci omenirea zboară, omenirea face tot felul de minuni, dar când te doare ceva cumplit, nu îți poate lua nimeni durerea fizică, pentru că dacă cumva iei morfină, atunci morfina are niște efecte secundare care până la urmă te fac să te îngroapă și alea mai repede decât așa. Deci, clar să ne fie, omenirea este foarte evoluată pe de o parte, dar este extrem de redusă din punct de vedere al posibilității de a ajuta omul în momentele astea și din punct de vedere psihologic și din punct de vedere emoțional, pentru că toți te abandonează, toți fug, că nu vor să te vadă cum urli acolo și nu mai știe nimeni ce să-ți facă sau își blochează emoțiile și așa. Deci suntem extrem de reduși din punctul ăsta de vedere, atât de reduși, poate mai reduși ca un balaur din ăsta care, dacă ar fi făcut pui acum miliarde de ani sau când trăiau ăștia, cred că își protejau puii și nu i-ar fi lăsat să se chinuie în momentele alea, ci i-ar fi protejat, i-ar fi ținut și i-ar fi protejat. Instincte avem ca ale animalelor, atenție,
atenție cum să facem ca aceste instincte să nu se tulbure. Instinctul alimentar, instinctul sexual, instinctul de supraviețuire. Da? Ei bine, o să ne organizăm. Acum am zis, ne pregătim sistemul de învățământ, ne pregătim aici cu toate și voi fi mai structurată și vă voi ține lecții pe care să le înțeleagă și un copil de 14 ani, pentru că am acest interes. Da? Dar până atunci vreau să aduc cât de cât așa o idee de asta, pentru că am promis și pentru că astăzi am observat că nici măcar încă sunt afectată și probabil că așa e și normal, cum să nu plângi când te gândești la ce ai asistat. Dacă să nu să încerc să particip la această la evitarea situațiilor astea, nu mai vreau să am pacienți ca ea, nu mai vreau să am pacienți ca Maria, nu mai vreau să asist la aceste tragedii. Vreau o populație sănătoasă, vreau tineri frumoși, voioși, sănătoși, care își fac ei și pituca și banii de acoperiș, dar să își cultive și sinele, să își cultive și sufletul, nu numai ego, nu numai virusii care să îi facă să se bucure doar dacă își fac temele bine, da? Și asta aș vrea, oameni care se iubesc pe sine și dacă nu sunt perfecți și dacă nu sunt cineva și să se simtă bine în viața lor și în pielicica lor, așa cum sunt, pentru că fiecare este chipul lui Dumnezeu și implicit este foarte valoros și frumos. Chiar dacă mai dă rateuri, chiar dacă mai face chestiuni din creierul ăsta, putem să ajutăm și să educăm oamenii să conștientizeze ce fac și încotro se îndreaptă prin aceste acțiuni. Pentru că și despre asta vom vorbi, ce înseamnă nivelele de conștiință, de la inconștient prin planul de conștientizare la conștiință și cum de fapt în momentul morții, pe ce nivel, pe ce vibrație ești, unde te poziționezi din punctul de vedere a proceselor de conștientizare. Cam asta se întâmplă acolo, ne spun și cei care au avut morți clinice și cei care au făcut experiențe cu substanțe interzise pentru România, da, care au făcut aceste tripuri, da, unii care chiar după moarte clinică s-au întors și au povestit și unii și-au schimbat cu totul și cu totul modul de viață, alții care au făcut experiențe, tripuri cu substanțe interzise din punct de vedere al sistemelor, dar pe care, ce știu eu, acolo mai înțelepți din vremuri care se foloseau de ierburi și de natură ca să-și rezolve anumite să-și rezolve anumite ecuații, da, cum ar fi și ecuația asta de unde vin, încotro mă duc, au făcut experiențe cu aceste substanțe care undeva faci un trip și vezi cam pe unde, din punct de vedere a nivelelor de conștiință, te poziționezi și dacă cumva pe acolo ți-a venit sfârșitul, începem să ne gândim poate mai bine de 2 ori decât să rămânem inconștienți de faptul că murim și nu-i totul. Da? Bine. Bine.
Îmi cer scuze pentru lipsa de sistematizare a discursului, nu sunt un om sistematizat, sunt un artist, ideile îmi trec, eu și când pictez, încep ceva și de fapt inconștientul meu sau spiritul meu creativ zice fă altceva din asta și nici nu am cum să nu-l ascult, că e așa de puternic că el îmi duce mâna, chiar dacă eu aș vrea să fac un copăcel, el îmi face o sirenă sau mai știu eu ce. Așa și cu acest laborator de fericire, chiar dacă aș vrea să fiu o școală și să fiu mai structurat așa ca la școală, probabil că inconștientul nu mă lasă și intru în tot felul de cascade din astea și de tunele și de discuții legate de alte discuții, dar am să-mi respect acest mod de manifestare și acest fel de a mă putea exprima, pentru că acum mă exprim în mod natural și autentic, nu fac niciun discurs dinainte, ci pur și simplu pornesc camera că mi-a venit un gând și de acolo se face poate 2 ore de când o vorbesc. Dar pentru unii am primit feedback-uri că e o fericire, că își au materialul acolo și așteaptă următorul episod. Deci faptul că am primit aceste feedback-uri, mai ales de la persoane foarte dragi, care care n-am crezut că mă prețuiesc așa, îmi spun că nu fac umbră pământului și că nu fac degeaba lucrul ăsta, dar chiar dacă l-aș fi făcut doar pentru mine, că îmi face mie plăcere să mă manifest și să tot vorbesc și măcar să vorbesc, să mă aud în afară și să mă văd din afară ce vorbesc eu înăuntru, tot îl consider un câștig și nu am să renunț la acest proiect nici în ruptul capului și am să-l continui până o să-mi zică ceva din mine. Până atunci este o fericire și ar fi și mai mare fericire să împărtășiți această cunoaștere și pentru că poate, eu nu vreau like-uri de un cult a personalității, că eu oricum am o personalitate, îs mândră de mine, nu trebuie și am fost întotdeauna, nu trebuie să nimeni să mă laude ca să mă simt eu bine cu mine, chiar mă simt bine cu mine, cu bagajul meu de cunoaștere, cu viața mea, deci nu vreau like-uri, ci vreau că asta probabil se înțelege, vreau share-uri, adică dacă tu ești un om echilibrat și nu te uiți la mine, înțeleg asta, dar poate sunt oameni dezechilibrați care au aceste nevoi, poate sunt oameni care ard în corpul lor fizic sau ard în sufletul lor și au traume, dureri și arderi și dacă nu poți să îl îndrumi către laboratorul meu, undeva în mod inconștient, suntem cu toții responsabili de viața tuturor, da, pentru că suntem interconectați și dacă nu mă credeți că suntem interconectați, vă rog frumos, puneți acum un reminder să vă uitați la documentarul I Am, pe care l-a făcut o celebritate care a ajuns celebru, regizorul lui Ace Ventura, care a avut o cădere după ce a ajuns cineva și a avut din căsuțe case și din case palate și din palate și avion personal și am văzut, cred că avea ceva tablouri de El Greco, dacă bine mi-amintesc. A căzut într-o depresie, nimic din asta nu mai contau, a vrut să se sinucidă și înainte să se sinucidă, ce s-a gândit el, ia să fac eu, să pun eu o ultimă întrebare și această întrebare pentru el a fost de fapt această deschidere, da, către întrebare fundamentală, ce-i cu noi și așa mai departe. Vă recomand acest documentar I Am și vă recomand multe alte documentare. Și acum vă fac recomandarea documentarului lui Bruce Lipton, pentru că am vorbit de el și are legătură cu celula, nucleul, ADN-ul și toate lucrurile astea, care să vă demonstreze că
sunteți importanți și sunteți determinanți în ce se întâmplă cu copilul vostru și la rândul vostru ați fost determinați, că există un determinism cauzal, există o cauză înainte de aceste efecte și aș vrea să nu fiți cauza unor asemenea efecte. De asta vă rog, aveți grijă de voi și creșteți înainte să vă mulțiți, sau dacă v-ați înmulțit, încercați să vă devirusați și să vă scoateți din cap toate prostiile care fac ca acești copii ai voștri să poată să ajungă așa, în loc să-i îmbrățișați și să-i iubiți necondiționat. Adică nici nu trebuie să ajungă un copil așa ca să faci așa cu el, unde mai pui că dacă ajunge așa și nici atunci nu te poți opri și mintea ta nu tace și tot același program al vai de mine nu-s cineva, vai de mine copilul meu nu o să fie cineva, vai de mine copilul meu o să fie doar o bucătăreasă ca mine, aceste programe, da? Dacă nu le dăm, sfințăm de acolo, mai bine ne gândim de câteva ori înainte să facem copii și mai bine să îi lăsăm în nivelele alea înainte să îi aducem aici și să-i pârlim de mici, da? Eu cred că mămica asta, în momentul ăsta, dacă am întrebat-o și Doamne ferește să vadă acest material, deși fetița ei, adică Tudorița m-a rugat să mă ocup de povestea asta și să mă implic în face oamenii conștienți de încotro se îndreaptă și pe unde se poziționează. Mămica asta, cred că dacă nu mi-aș dori să vadă acest material, Doamne ferește, pentru că adică tragică este viața ei și de acum înainte și a și trăit în mod tragic, să vezi că ții copilul bolnav, ai prefera să mori în locul lui de 100 de ori și sunt convinsă că și mama Tudoriței asta ar fi, în orice moment și-ar fi dat viața, dacă ar fi putut să schimbe situația Tudoriței. Dar în momentele alea ea nu știa, când aceste programe rulează acolo, ești inconștient, repet, o femeie inconștientă, o mamă inconștientă care a dorit, sigur ce a dorit, binele copilului, să fie cineva copilul. Nu i-a vrut rău, i-a vrut binele, a vrut să fie cineva. Totuși acest bine uneori este doar în aparență și poate să ne distrugă. Sunt convinsă că mama Tudoriței ar prefera astăzi nu bucătăreasă, femeie de servici sau oriunde, decât să fi asistat la toată această tragedie și să-ar fi rămas într-un doliu până la moarte. Bine. Bine, bine. Vă pup și ne vedem pe curând. Nu știu, aș fi putut să zic că o să vorbim despre ea sau despre ea, dar nu mai zic nimic pentru că oricum mintea mea creativă, că eu aici consider un proces de creație acest laborator, că de aia îl consider așa pentru că mă fericește, înseamnă că sunt în zona creativității. Nu mai zic nimic, că și așa o să vină spiritul meu care o să zică fă aia, zi aia și așa mai departe și atunci nici măcar nu mai pot să zic că o să zic ceva sau cum o să zic. Am dorința asta ca să-mi fac mai ușor înțeleasă, să-mi structurez lecțiile și o să o și fac.